Salutare și bine te-am regăsit pe canalul meu. Dacă în video trecut v-am arătat cum se completează și cum se semnează electronic declarația pe proprie răspundere de pe un dispozitiv cu Android, astăzi o să vă arăt cum se face același lucru de pe un dispozitiv cu iOS. Mai întâi, mergem pe App Store, instalăm Adobe Acrobat Reader. După ce deschidem softul, va trebui să ne conectăm cu unul din conturile de Facebook sau de Adobe sau de Google. Alegerea va aparține. Apoi deschidem Safari și tastăm formular STS. Mergem pe site-ul lor. Aici avem declarația pe proprie răspundere. Haideți să-l completăm. Punem niște date, doar ca să fie completat. Strada. Locul deplasării. Să zicem că mergem la bancă, banca XXX, apoi mergem la magazin, nu contează cum se cheamă, magazin alimentar, și apoi ne întoarcem la domiciliu. Ok, motivul pentru care se face această deplasare: asigurare de bunuri care acoperă necesitățile de bază ale persoanelor și animalelor din companii domestice. Dacă aveți și alte motive, puteți să le selectați. Jos va trebui să introducem data, ea se selectează automat și apăsăm pe generează declarație. Ok. Eu aș putea acum să o imprim pe imprimanta pe care o am instalată, dar nu vreau să fac asta. Eu vreau să o salvez în format electronic și atunci exportă declarație PDF. Ok, după cum vedeți, ea s-a deschis. Sunt datele noastre completate aici cu dată, mai trebuie doar semnătura. Bun, ce trebuie să facem este să apăsăm aici pe pătrățel cu săgeată. Ok, și să adăugăm în Save to Files sau importul Acrobat. Importul Acrobat. Ok, se deschide automat. Perfect. Tot ce trebuie acum este să apăsăm pe acest pix din dreapta jos, selectăm Fill and Sign, apoi aici în partea de sus a apărut acel stiloaș. Apăsăm. Ștergem semnătura pe care era înainte, dăm din nou pe Create Signature și acum putem semna din nou. Cum vreți voi. Dăm Done și acum va trebui să selectăm unde punem această semnătură. Apăsăm aici, o facem mai micuță, cum ne place nouă, mai la stânga, mai la dreapta, și apăsăm în stânga sus, pardon, pe Done. Ei bine, acum documentul este semnat și completat electronic. Mai putem semna acest document în felul următor. Apăsăm iarăși pe Fill and Sign, iarăși apăsăm pe iconița sub formă de stilou, ștergem semnătura care era făcută acolo și apăsăm din nou Create Signature, dar în loc de a semna pe ecranul telefonului sau al tabletei, vom folosi un pix și o hârtie. Apăsăm pe iconița de cameră. Acum ne întreabă dacă vrem să-i dăm acces. Noi o să zicem da. Vom face o semnătură pe hârtiuță pe care o vom fotografia. Va trebui să selectăm doar porțiunea în care este semnătura.
și apăsăm pe Done. Iarăși apăsăm pe Done. La fel, va trebui să apăsăm unde vrem această semnătură. Iată că putem să o punem aici. O să le pun una lângă alta ca să se vadă diferențele. Tot ce trebuie făcut este Done. Haideți să vedem diferențele. După cum se vede, pix versus semnătură electronică pe ecranul tabletei sau al telefonului. Ei bine, cam atât pentru astăzi, dragilor. Dacă v-a fost util acest video, știți ce aveți de făcut. Like, share, subscribe. Aveți ceva întrebări? Folosiți rubrica de jos. Și până data viitoare, dacă nu aveți de ieșit, stați în casă și aveți grijă de voi. Cu bine!